Vrei și tu să te dai? Ușor așa, ia în larg. Ia în larg, bă, ușor. Mai tare ne mergem. Ia mai în larg așa. Mai în spate. Mai în spate. Ia mă, băie, doar ușor. Vai de mama ta! Cred că e greu. Aia în larg, băi! Hai mă, mă dă. Hai cu eu ăsta am. Dar cum conduci? Doare motorul! E bani. Ce fac acum, nene? Ce fac acum, nene? Ce are? Nu mai are bani. Hai, Andy, bă, mai hai fi de nou. Nu-i butoare, mă! Du-i mă la plană, mă! Dacă nu merge, sunt descărcate. Hai, bă, fă-ți. Ce faci, băi? Sport aici! Eu uite aici, eu acolo. Da, e greu și bă. Du-i butoare, mă! Atât e, mă! Du-i mă la plană, mă! Du-i butoare, mă! Mai piste-te cu piciorul!